Bine ai venit pe canalul Moto ADN, partener în călătoria ta prin lumea motociclismului. Salutări din Barcelona, este pentru prima dată când suntem la acest eveniment Yamaha. Este un eveniment organizat cu ocazia lansării noului NMAX la EICMA. Am putut să-l vedem pentru prima dată, am fost surprins de acolo pentru cum arăta. Acolo ne-a atras atenția pentru că era ceva cu totul nou. Inițial n-am știut că e vorba de NMAX. Acum, ce zic, l-am testat, am avut ocazia să-l testăm aici în Barcelona pentru o zi întreagă. Am făcut 100 și ceva de kilometri cu el prin oraș și în afara orașului. Și pot să spun că este cu totul altceva, nu are legătură cu NMAX-ul de dinainte. Cum spuneau cei de la Yamaha, practic au făcut un implant de ADN din zona Max, X-Max, T-Max, și acum au urcat și T-Max-ul în zona scuterelor sport, așa cum era văzut X-Max și T-Max până acum. Practic s-a schimbat tot ce înseamnă design, s-a schimbat și partea tehnică a motorului s-a schimbat, plecând de la noua limită Euro 5 Plus, dar de aici s-a schimbat absolut totul. De la partea frontală sunt cu totul alte faruri. Sunt două faruri de zi cu LED, aveți fază scurtă, fază lungă. Pe urmă au încercat să facă zona de design, să spunem. Dacă vă uitați, partea de sus a aripii, zona de aici, se continuă până jos cu o furcă, cu furca și îi dă un element de sportivitate foarte, foarte puternic. Ce mai este nou la el este, suspensia în spate a fost schimbată, este ajustabilă acum, se poate preîncărca în funcție de greutatea pe care, adică dacă mergi singur sau mergi cu pasager. Ce este cel mai important este că este cu totul altceva. Am avut ocazia să mergem cu el în afara orașului, pe ceva serpentine pe lângă oraș și este extraordinar, e surprinzător. Din experiența de zi cu zi, să spunem, pentru că folosesc un X-Max acasă, ăsta pot să spun că este aproape identic cu X-Max. Ok, este mai mic ca dimensiuni, ceea ce oferă un real avantaj în oraș. Atunci când ești cu el din oraș, nu se simte prea mult diferența decât atunci când ajungi la limită, când ajungi la viteza de 105-110 km la oră, de-abia atunci încep să simți că nu poți să te duci mai mult de atât. Astea sunt limitele lui. Deși oficial am văzut aseară că viteza maximă este de 99 de km la oră, acum am mers cu el pe autostradă la 110 km la oră și este incredibil. În primul rând este foarte stabil, nu simți absolut nimic, nicio vibrație, nu simți că se mișcă ceva. Deși, de exemplu, la X-Max, dacă mergi pe autostradă, se simte un pic în zona de spate, o simți un pic instabilă, mai ales dacă mergi singur și nu ai pasager. Dar aici nu se simte așa ceva. În rest, mi se pare ghidonul, cred că este un pic mai sus, se stă un pic mai bine, nu mai dai cu el în picioare absolut deloc. Există și un element care deranjează un pic, și asta, aici mă refer la oglinzi, pentru că sunt cumva foarte apropiate una de alta, adică cumva nu vezi foarte mult în spatele tău datorită umerilor. Pur și simplu, mereu te chinui să te tragi stânga-dreapta, să miști capul, să te uiți ca lumea în oglindă. Și aici poate, doritor eu să-și pună un pic alte brațe, pentru că problema sunt brațele, nu oglinzile. Brațele oglinzilor mie mi se par un pic cam scurte. Pe de altă parte, dacă le faci mai lungi, s-ar putea să dai în oglinzi atunci când mergi prin trafic. Altfel, este o altă schimbare majoră față de modelul NMAX, este sentimentul de produs premium pe care l-ai aici. Totul este lucrat cu grijă, de la, până și cutia de depozitare de sușat, de exemplu, plasticul are o insecție și pare să fie, zici cumva că este făcută din carbon toată structura, deși evident nu e din carbon, dar desenul plasticului este de aceeași natură și seamănă ca design cu designul de carbon. Părțile laterale sunt foarte bine lucrate, sunt protecții puse pe aici pentru zona de pasager. Elementele de plastic lucios sunt foarte bine lucrate. Mai sunt iarăși noutăți pe partea de semnalizare. Dacă până acum era ca la vechiul model de X-Max, semnalizările erau puse în zona din fața motocicletei, pe aripă, adică undeva în zona aceasta, acum semnalizările au fost montate sus și integrate în far. Asta le face să fie mult mai vizibile în momentul în care mult mai vizibile pentru șoferi, pentru că este la înălțimea lor și sunt foarte puternice fiind cu LED. La fel și în zona de spate, semnalizatoarele au fost integrate în caroseria scuterului. Spatele arată extraordinar de bine. Una peste alta este o motocicletă super.
gândită cumva pentru tineri, pentru, să spunem, persoane între 25, 35, 40 de ani, care au nevoie de mobilitate crescută în oraș și nu vor neapărat să care 700 de lucruri după ei, nu au copii de cărat și așa mai departe. Pentru zona asta de clienți mi se pare că este un produs extraordinar.